Cauți ceva? Da. Asta dus. Aia e o felie de portocală. Ce? Voiai lapte? Mai ai puțină răbdare. Aia e lopățică, mama, nu e lingură. E lopățică pentru nisip. La vară mergem la mare. Ana. Te joci cu Ana, cu lopățica? Mia. Aia e inimă. Ana. Inimă. Opa. Ana. Opa. Asta e bățul de la Toba pe care ai spart-o. Aia e Toba. Toba bum bum, da. Dacă ai stricat-o. Ai stricat Toba. De la căpșulică e. Ce cauți?